Salutare! Eu sunt Vlad împreună cu Bogdan. Și în acest videoclip o să ne jucăm, nu știu, Terraria. Așa, ce să facem? Ce să facem? Explorăm. Dar nu vreau să explorez. Eu mă rog să fac căsuță. Hai să facem căsuță aici. Eu o fac, tu du-te și explorează. Adică stai că începusem bine să o fac. Stai. 3, așa mă, 3. Tac, tac, tac. Tac, tac, tac. Plăcere de săgeată. Tu du-te și adu-mi săgeți și lemne, multe. Dacă Sau nu bani- lasă că lemne mi-aduc eu, tu adu, nu știu. Piatră, dacă mai jos de piatră, să fac cât săgeți vrei. Și o moară. Piatră, stai că parcă am. Ai, uite, am 109 piatră, pietruială. Tare. Și am nevoie și de mult lemn. Auzi, dar am eu nevoie de lemn să fac casă. Eu am nevoie de lemn ca să fac săgeți. Dar vezi că sunt o groază de copaci pe aici, n-ai Da, copaci. nene. Și zi și mie cum să fac un crafting de la să fac o ușă năsâmțită. Dai pe X și vezi undeva o să apară niște lucruri. Dai, ții cu mouse acolo până vezi unde scrie workbench. Dai click și îl iei. Oricum, eu am un crafting table la mine. Revenim imediat. Și am revenit. Nu știam să punem craftingul. Așa, punem unde punem ușa? Uite, aici. Hai, pune ușă. Pune-mă ușă, mă. Uite, mă urăște ușa, mă. Trebuie să pui jos. Dar eu vreau să o pun sus. Da. Unde nu merge? Este. A mers ușița. Închidem ușa. Că vine lupul și mă mănâncă. Mă pești acum. Așa. Hai, tu du-te și adu-mi. Asta am în inventar o sticlă cu vânturi sălbatice. A, nu, n-am nevoie. Tu du-te și să faci. Du-te și adu-mi și mie o de-aia, cum se numește. A, nu, fă și mie, te rog, o sabie de... Uite, ia-mi fierul care l-am și fă și mie o sabie. Apoi nu pot, că trebuie întâi să fac nicovala. Atunci du-te și minează și nu știu, mai vedem. Du-te tu și minează. La mie miele. Uite un semn. Am un semn din stele. Uite un semn aici, un semn. Deschide ușa. Și închide-l acolo. Acolo să stai năsâmțătule. Stai, uite. Poate stric ușa. Așa, aveam ceva la căști. Și ai zis? M-ai închis? Cumva ai avut pe o să mă închis? Eu mă închid aici să nu te mai văd niciodată. Nu! Nu vreau să te mai văd! Ești prea urât! Ești prea urât! Este amatalizat în apă. A, nu! Du-te! Du-te! Ești urât! Du-te! Pleacă! Pleacă sau o să chem pe Boomerang! Și o să-l chem pe bumerang. Da, Boomerangul meu e mai frumos. Nu, du-te! Du-te! Pleacă! Pleacă! Du-te! Nu, domnule Slime! Nu pe mine, pe el! Lasă-mă în pace! Peștișori! Mulțumesc! Așa! Bate cu el! Pe mine lasă-mă în pace! Lasă-mă! Da, ce ți-am făcut? A, uite ce poți să-mi faci! Fă-mi o lopată! Nu se poate face. Dar tu nu poți face cam nimica, știi? Cu târnăcul poți face să minează orice. Da, știam și eu. Da, nu știe nimic. Spargem copăcelul, spargem copăcelul, spargem copăcelul, copăcelul lăsăm. Acum, stai acolo și gândește la ce ai făcut. Aoleu, cât? Amulet. Nu, pleacă, pleacă! Nu! Sunt urmărit! Slime nesimțit, ți-am dat eu voie să deschizi casa, ia ieși afară, ieși afară, mă! Ieși afară, ieși afară! Ieși afară! Așa. Nu, nu, stai acolo! Stai acolo! Nu! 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 Așa, acolo să stai.
Să nu mai fii aici niciodată. Bă, nu fi Nesi. Bă, nu fi. Pune-mă la loc. Stai mă, eu am un semn. Din stele. Vrei să scrii ceva pe acest semn? Da. Santos și unul este idiot. A, nu, stai, nu. Știu ce să scriu. Nu poți să le iei de acolo, să știi. Și acum îmi spui... Da. L-ai luat. Așa. Unde îi? Semnul! Stai, nu mă părăsi. Ba da, te urăsc. Pune-te. Pune-te, semnule. Nu poți să-l pui, așa. Eu editez, te rog. Gata, uite ce am scris. Uite ce am scris eu. Sunt două. Uite ce am scris. Nu mai scrie. Uite ce scrie. Uite ce am scris. Da, am văzut. Nu mai scrie. Ce am scris. Uite-te. Mă cheamă bunicul dinamită. Auzi, dar vrei cam multe. Mă cheamă bunicul dinamită. Până mă chem Bogdan Boni. Acum scriu bunicul. Nu scrie bunicul. Nu bunicul. Atunci cum? Lași așa. Bine, Bogdan. Și... Săgeată. Și Santos și 1. Să fie clar că-i 1. Așa, uite-te. Casa lui Bogdan și Santos și 1, să fie clar că-i 1. Ne schidează slime-ul. Nasânțătul. Așa. Vrei să fac o sabie din lemn că mi-ai bună de Eu vreau să scap de tine. Ai, firea ta n-a scăpat de tine. Azi mă că-ți fac o sabie bună. Mai ești? Poate că da, poate că... Închide ușa, că dacă vine cineva și mă vede că mă Uite, spăl. ia-o. Săbi... Ia-o, mă. Ai inventar full, trebuie să arunci ceva. Te arunc pe tine. Poftim un Așa. cadou de la Moș Crăciun. Știi că poți să ștergi ITV-urile, nu? Da, dar nu vreau. Ușul ăla de gunoi și după aia pun un item peste. Da, dar nu vreau. Bine. Eu te aștept pe tine. Am uitat ceva. Săgeți de foc. Eu o să pun aici niște chestii care să rămână aici pe vecie. Hă! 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 Slime năsâmță, ți-am dat eu voie să vii, adică chiar așa, mă. Adică după ce că eu mă port așa de frumos cu tine, tu astfel te porți. Deschide-mă ușa. Vreau văd că ești în ea. Deschide ușa. Să-l pocnesc. Nu mă lasă. Hai mă, serios, nu poți să deschizi mă o ușă, mă. Numai de atâta nu ești în stare, mă, să deschizi o ușă nu poți. Hă. Eee. Salut! Pa, să nu te mai văd. Nu veni! Nu, stai acolo, stai acolo. Nu! Eu știu de ce nu ne las să ieșim. Pentru că cer semnul acolo. Da. Ca semnul. Ca am spus. Close. Zombalai, nu! De aici avem zombalai. Trebuie să tată. Nu, atunci vă de să nu se intri. Bă.
Au, năsămțătul. Năsămțătul care mă mai lovește. Hai. Ia de aici o săgeată. Ia 2 săgeți. Ia 3. Hai mă, mai vrei? Na mă, mai ia. Ia că-ți bloc. Mai ia. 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 Poftim. Mai ia. Lasă-mă în pace. Un zombie pe casa noastră. Eu nu mai locuiesc acolo. Deoarece fiindcă acel semn nu vrea să se dea jos. Dacă îl dau jos. Acolo să stai, zombule. Am dat jos semnul. Acum sunt prea departe ca să mă întorc. Ia, să văd cât de departe ești. Dă-te pe albastru, dată. Vino cu acum, mă bate în ochi, am nevoie de salvarea ta. Dar nu mai știu nici pe unde să mă duc. Ți-am zis, dă apasă pe F, cât și apasă pe scutul albastru care ziceam. Dacă acum fac alt pod, ca să fac o casă mai frumosică. Mă supăr dacă nu. Da, mai că fac acolo o casă frumoasă, apăs imediat. Că am pus și eu asta aici ca să lumineze. Da, sparge. Nu pot, sunt permanente alea. E, acum. Eu spăl bluie și nu văd nimic. Ai o țără. Nici o țără. Oh, ce aveam? E, am o lumină verde. Poți cumva să dai pe albastru ca să poți să vin și eu după tine? Eu sunt pe albastru, dacă vrei să știi. Ah. Ce mă? Ce mă? Pleacă, pleacă, pleacă. Pleacă, Valea, șterge-o. Pleacă! De ce ai aruncat una de aia verde pe jos? Ca să fie lumină. Ce bă, chioscule? Chestiile alea nu mai poți lua de pe jos. E, și? Și-s foarte rare. Și? Și că de faci albastru dând cu gel pe el. Bă, ochi năsâmțât. Ți-am dat eu voie să mă rănești. Mori. Mori. Vezi că vin după tine. Aoleu. Sar și tu, nu mai distruge. Și acum tu du-te și adu lemne și d-alea, nu mai pune. Stea căzătoarea mea. Câte stele ai? 5. Dacă mai facem rost de câteva stele. Crafting-ul, crafting-ul. Unde-i craft-ul? L-ai lăsat acolo. Ba nu, uite-l aici. Știu. Încă o stea. Deci, să văd cât îți mai trebuie. Încă 3 stele și poți să faci mana. 3 mana. Nu mulțumesc. Mi-am 61% viață. Mă lăsați să iau alea înapoi. Ce? Îți iau și asta luminoasă de alta din apă. Nu mă lasă. Cât lemn ai nevoie? Tu pune lumină. Gata. Uite, ia un cadou de la mine. Ia. Nu acolo. Eu șterg întotdeauna cadourile, că am prea multe. Moșul mă iubește, am primit prea multe cadouri. Vrei să vezi cum se sting luminile?
Hai mă, da, pune-te. E, stai bine acum. Eu știu cum pot să lipesc. E gata, acum l-am pus acolo. Stai că lipesc eu una. Dragule, deschide ușa. Ce? Deschide ușa. Hai mă! Inteligent. Deschide din nou ușa. Nu mai arunca de astea pe jos, că-s foarte rare. Lasă ușa să fac. Vrei sticlă? Nu, eu încerc să găsesc un cufăr. La cufăr îți trebuie iron. Mă rog, cam asta a fost pentru astăzi. Încă o dată am fost Vlad, nu uitați să dați un subscribe dacă vreți. Sau dacă vreți să facem un videoclip despre altceva. Și... Pentru mai multe idei puteți lăsa un comentariu mai jos. Da, bine. Așa. Și eu o să continuăm tot de aici data viitoare. Deci eu am fost Vlad cu Bogdan și vă spun PA!